Salut! Bine ați venit la Startup Grind Chișinău. Eu mă numesc Cardo și fac parte din echipa DreamUps. Ne bucurăm să vedem într-un număr atât de mare aici. Sper să avem o discuție productivă și să fiți activi. De asemenea, să aveți posibilitatea să adresați întrebări. O să explic imediat cum puteți face asta. Noi ne bucurăm să vă vedem aici. Și fac câteva updates sau intro despre ce ne ocupăm, ca să înțelegeți unde ați ajuns. În primul rând, welcome! Și în al doilea rând vreau să mulțumesc partenerilor care ne susțin în cadrul organizației și acestui eveniment. Este Orange Systems și de fapt acum ne aflăm în spațiul Orange Kitchen, cum vedeți este un spațiu minunat în care putem să ne vedem la astfel de evenimente. Și partenerul evenimentului, care este Aurelius, și după cum vedeți puteți să savurați aici un pahar de vin rece. O să avem și băuturi nealcoolice un pic mai târziu, în caz că puteți să luați un pahar de vin. Nu este o problemă. Și cum spuneam, noi suntem DreamUps, suntem un accelerator de inovație și antreprenoriat, avem diferite proiecte. Startup Grind, de fapt, este unul din evenimentele pe care noi le organizăm. Startup Grind, ca și concept, este cu mult mai mare, este o rețea cea mai mare comunitate de startup-uri din lume și noi cumva avem posibilitatea să facem Startup Grind în Chișinău. De asemenea, puteți participa la Startup Grind în București și multe alte orașe. Da, avem câteva noutăți de la DreamUps, ca să vă introduc un pic cu ceea ce ne ocupăm noi. Deci avem un accelerator foarte fain, care se numește Accelerator, în care startup-urile care intră cu idei și practic la sfârșitul programului au posibilitatea să iasă cu un produs gata sau cu un MVP și să atragă de asemenea și investiții. Și după 2 ani de pandemie, în sfârșit avem posibilitatea să facem Demo Day offline, care va avea loc la TechBuild, unde vă invităm să vedeți startup-urile care participă în noi în program și ce produse tehnologice dezvoltă. Unii din ei sunt și aici, să aveți posibilitatea să faceți networking, poate unii din ei o să tragă potențiali parteneri sau clienți sau investitori. Pentru asta ne organizăm astfel de evenimente. Și vă invităm, asta va fi pe 14 iunie. Evenimentul deja este public și puteți să vă înregistrați ca să participați la eveniment. Avem peste 20 de startup-uri din 7-8 țări care vor participa, vor prezenta ceea ce au făcut timp de 4 luni, așa că vă invităm dacă doriți să participați. De asemenea, avem, deci Accelerator cumva este un proiect mai avansat, avem un program pentru cei care doresc să se inițieze în domeniul de startup-uri, care se numește Dreamable. Avem o varietate de vârstă foarte diferită, avem de la 16 ani până la 35 de ani persoane care participă și săptămâna trecută am lansat programul, unde avem tineri și liberi profesioniști care practic au intrat în program ca să testeze o idee. Așa că dacă vă interesați domeniul ăsta de startup-uri și vreți, în primul rând, să învățați și după asta să lansați, acesta este un program perfect care puteți să o combinați cu jobul, cu ceea ce faceți și să participați. Avem mentor fain, care aveți posibilitatea timp de 2 luni să testați o idee pe care o aveți și de asemenea posibilitatea să primiți și un grant la sfârșitul programului. De asemenea, noi încercăm de fapt să facem în fiecare lună, după posibilitate, evenimente de Startup Grind și următorul este Startup Grind este Vasile Tofan împreună cu Sergiu Matei. De asemenea, va fi un eveniment foarte fain și dacă doriți puteți să participați în astfel de format, doar că locația va fi la Mediacore. Mediacore se află în incinta Universității de Stat. Și dacă îl cunoașteți pe Vasile Tofan, știți că el este o personalitate destul de faină, el face parte din Horizon Capital. Horizon Capital este unul dintre cele mai mari fonduri de investiții de regiune și a investit în companii precum AIB, Purcari și Sergiu Matei, care este foarte de mult timp și este de fapt și unul din cofondatorii DreamUps, cea mai mare startup-ul Index, care de asemenea este partener evenimentului. Sergiu are experiență foarte mare în domeniul de startup-uri și de asemenea puteți să interacționați cu el și să vă povestească mai multe despre cum a dezvoltat un nou startup în Moldova și practic acoperă o piață foarte mare internațională. Avem un podcast, acum este la modă să fiecare a doilea are un podcast și noi avem unul. Noi explicăm despre startup-uri tehnologice, dar le povestim un pic în altă modalitate. Noi încercăm să luăm startup-uri tineri care sunt la început de cale și noi povestim din culisă ce fac ei. De exemplu, se înregistrează compania, ce se întâmplă în următoarele 2 săptămâni, și-a găsit cofondator, nu și-a găsit cofondator, care sunt provocările, care sunt greșeli și tot așa mai departe. Și noi, practic, luăm câte un startup și povestim istoria lor timp de 6 luni. Este un format de serial.
Și acum noi povestim istoria la băieții de la What's Now, care este unul din proiectele care s-au lansat din Accelerator anul trecut și acum, practic, ei lansează produsul lor și îl testează și povestesc despre startup-ul lor, așa că dacă doriți, puteți să găsiți Blueprint by DreamUp pe toate platformele de streaming. Deci, nemijlocit ce este Startup Grind. Cum am spus, Startup Grind este una din cele mai mari comunități de startup-uri și antreprenori din lume. Există în peste 125 de țări. Cum am spus, că dacă vă aflați în altă țară, de asemenea, puteți să găsiți evenimente Startup Grind și să participați. Noi în Chișinău le facem deja de peste 5 ani. Am organizat aproape 50 de evenimente și am adus antreprenori din 10 de țări în Moldova, când asta era posibil, și acum încercăm iar să revenim la acest format și să facem aceste evenimente offline și avem câteva valori foarte importante în care Startup Grind crede și noi de asemenea credem că prin astfel de evenimente putem să facem prieteni, nu doar contacte. Noi credem că este foarte important să dai la comunitate și pe urmă deja să primești beneficii comunității înapoi și de asemenea credem că dacă we believe in helping others before helping yourself, cumva o să se întoarcă chestia asta, pentru că în domeniul de antreprenoriat și startup-uri este foarte important să dezvolți networking și să dezvolți rețeaua ta pentru că niciodată nu știi cine va fi potențial investor sau potențial partener și așa mai departe. Avem un concurs, dacă doriți, puteți să participați, dar eu vă invit să participați. Este foarte simplu, puteți face story sau oricare postare pe Facebook sau Instagram și să dați tag la DreamUp, Startup Grind Chișinău și Orange Moldova și un hashtag Orange Systems și la sfârșitul evenimentului noi să oferim un premiu, este un powerbank, dacă nu doriți călătoriți, dacă să călătoriți, va fi foarte util să utilizați în caz că n-aveți un powerbank. Respectiv, persoana care va fi cea mai activă va primi acest premiu. Dacă vom avea egalitate de stories-uri, atunci o să facem cum fac influencerii prin random.com și o să alegem random persoana care a câștigat. Așa că vă invit să participați. Și acum, nemijlocit, vreau să invit invitații noștri de astăzi, pentru care ați venit, ca să nu vorbesc eu foarte mult aici, și vreau să-l invit pe Dan Sturza, care de fapt a ajuns azi dimineața aici și vreau să invit și pe moderatoare și care vor adresa întrebări provocatoare, Olga Minciuc. Da, cum am spus, voi aveți posibilitatea să interacționați la acest eveniment. Pentru asta trebuie să intrați pe slide-ul, trebuie să scanați QR-codul, dacă nu mergeți să scanați QR-codul, intrați pe slide-ul.com și puneți codul. Dar scanați QR-codul și aveți box-ul unde să adresați întrebări, întrebările vor apărea automat pe ecran și Olga deja o să adreseze întrebările. Adresați întrebări interesante, provocatoare și cred că de aici putem să începem. Mulțumesc frumos! Noi tot participăm la Olga. Startup Moldova, Moldova Echipar, Startup, Unicorn sunt? Da? Viitor. Cum sunt? Da. Anonymous. Asta. Nu, microfonul nu era conectat. Nu, invers, boxul trebuie să fie mai în față de microfon. Da, asta. Asta lucrează.
întrebare. Dacă vin des în Moldova, depinde ce înseamnă des, nu știu, cam o dată pe lună, de ce vin? Păi, nu știu, moldovan. România e fain, e nice, e bun, e interesant, dar până la urmă totuși, nu știu, doar de casă, plus afacerile care mai sunt aici, elefant.media, sunt și alte câteva proiecte pe care le derulăm în zona de IT, aici local, plus, nu știu, Planable, care băieții au oficiul de dezvoltare aici. Și respectiv, probabil combin toate împreună. Unu, doi. Hai, lasă, dar noi am găsit soluția care funcționează. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 2. Salut. Parcă ok, nu? Mergi, ia încerc. Unu, doi. Știi chinul, nu? Nu știu, lucrează? Da, lucrează, clar. Hai să încercăm. Crezi că așa să fie mai bine? Da. Deci, altcineva să dea întrebarea care e cheia succesului, poți să zici perseverența. Exact. Ok, da. Hai să începem. Eu te-am întrebat despre carieră. Tu acum ești partener la Frigul Capital, da? Povestește cum ai ajuns, ce faci și despre experiența ta în alte startup-uri. Ok, păi, sincer, nu e un secret foarte mare, cumva e o afacere de familie, în primul rând fondul de un family office, la care eu după, nu știu, după 6 ani prin UK, prin Anglia, am decis să mă întorc. Sincer, ca și orice teenager, la 22 de ani, 21 de ani, habar n-aveam unde să meargă viața și ce o să fie. Am spus că vin temporar, doar să, nu știu, să-mi reglez cumva, să-mi găsesc calea și acest temporar a devenit 10 ani de zile. Ce să spun, ca și orice afacere de familie are foarte multe provocări, mai ales dacă așa, dinamica intrafamilială are un rol și respectiv, sincer, în timp eu mi-am propus un scop să mă diversific un pic și cumva, acum recent, lucrez la proiectele mele de antreprenoriat, separat de activitatea de bază, dar, spun așa, în lipsa cumva unui management destul de puternic în România, noi cumva am fost nevoiți să preluăm noi managementul multor proiecte în care am investit și în primul rând în Elefant. Și practic, probabil, Elefant.ro ne ia acum, nu știu, 70% din timp și celelalte 30% sunt alocate către celelalte activități. Da, ce înseamnă lipsă de management puternic în România? Nu, sincer spun, dacă nu e a tău, adică dacă, nu știu, afacerea nu e a ta, nu pui aceeași pasiune și nu pui același interes. Funcționează foarte ok când, nu știu, ai o structură bine definită, nu știu, o bancă, Orange, corporații mari care vin din extern, care setează foarte clar, nu știu, regulile jocului, atunci, da, ok, poți să angajezi management profesionist, da? Pentru că, nu știu, în America, în Europa, e destul de clar, adică începi să în partea de business, sau ești antreprenor, sau ești manager. Nu neapărat să fii, toată lumea să fii antreprenor, pentru că asta presupune un stil de viață în care trebuie să asumi multe riscuri. Și invers, e foarte clasic să vezi antreprenori care nu sunt manageri buni, nu sunt CEO-s buni, da? Și nu e atipic să vezi founderul la un startup separat de CEO, da? Și acum, nu vreau să dau exemple clasice, știi, cu Musk sau cu whatever, care cumva pentru cineva spune că nu e cea mai bună, cea mai bună combinație. Da? Și respectiv,
În România, pentru o structură care elefantul cum era în momentul ăla, în așa, creștere accelerată, foarte antreprenorială, nu am funcționat cu management extern și nu am, practic, a fost nevoit să preluăm mai activ. Și acum tu ești implicat în Elefant.ro și Elefant.media. E cam același lucru, adică, sincer, nu e mare diferență între ele. Eu am pus la bază Elefant Media acum în 2016, dar după aia lucrurile s-au stabilizat, avem un CEO care a fost și CFO în România, are o autonomie destul de mare și lucrurile funcționează. Și oricum, majoritatea, nu știu, 80-90% din procesele care noi le avem în România, ele sunt aplicabile și pentru Republica Moldova. Și dacă tot am vorbit despre online și încep să crești un pic pe partea online, sau să vorbim de business online, există diferențe între cum se face comerț online în România și în Moldova? Probabil că există o discrepanță de timp, în sensul în care, de exemplu, acum în România, serviciile online-ului au ajuns la un nivel mai avansat, nu știu, de exemplu, servicii cum ar fi lockerele, postomatele astea, da, cum are poșta, da, a încercat, de exemplu, poșta Moldovei să facă postomatele astea, care, de exemplu, nu știu, în România deja au o rată de adopție foarte mare, da, adică deja e o chestie care lumea se descurcă să ajungă să scaneze un QR code. La noi încă probabil lumea vrea să vină la magazin să cumpere, da? Adică vrea întâi să vadă că există magazinul și de asta, de exemplu, ponderea showroom-ului și offline-ului nostru în Moldova este mult mai mare decât în România. Adică lumea încă vrea să vadă brandul, vrea să vadă persoana, vrea să vadă... Plus, nu știu, de exemplu, chestii care contactul la telefon. Da? Dacă, de exemplu, nu știu, intri pe Amazon, nu ai cum să-i suni. Adică nu intri la telefon. E-commerce. Corect, dar încerci, știi, până ce ajungi să vorbești cu cineva, trebuie să încerci întâi tu să discuți cu frequently asked questions, după care poate cu e-mail, încă de așa, etc. În Moldova, de exemplu, este încurajată să suni. Da? Sau, adică, e efectiv să, nu știu, să confirme fiecare comandă, ca omul să fie calm și cu cât mai multe mesaje îi dai de status, update-uri. Deci lumea încă, cumva, nu e atât de confortabilă, da? Ca să crească un proces, să creadă în procesul din spate. Dacă eu am lăsat comanda, eu sunt încrezut că o să fie. Da? Adică încă există chestia de trust. De exemplu, nu știu, și în România e o problemă cu chestia asta. Asta să fie, de exemplu, în rata plății cu cardul versus cash. Da? Majoritatea încă plătesc cash foarte mult, nu știu, probabil 60%. Și acum, ok, sunt jucătorii mari, cum este Yamago, care încearcă să educe piața și, de exemplu, nu știu, acum au introdus o taxă adițională. Vrei să plătești cash, mai plătești pe 5 lei. Da? Ca să îi convingă să plătească cu card. În Moldova, de exemplu, ok, majoritatea plătesc în continuare la livrare. Chiar dacă toată lumea comandă de pe iHerb, de pe Amazon, de pe ASOS, unde nu ai lucrurile astea, da? Dar se pare că, nu știu, față de e-commerce-uri locale, există o anumită reticență. Voi ați intrat în Moldova în 2017. 3 ani până la pandemie, 2 ani. Și înțeleg că ați fost destul de luate că a fost pandemie, nu? Pentru că asta, de fapt, a propulsat dezvoltarea comerțului în Moldova. Doar că, cred, și spun dacă n-am dreptate sau am dreptate, țara nu era pregătită pentru un online business. Procese, livrare, depozitare. Ok, aici sunt două întrebări. Întrebarea este cu cât de norocoși am fost cu pandemia. Nu știu, sincer să spun, noi ne uităm destul de long term la toate afacerile care le facem. Respectiv, ok, am avut noroc 2 ani de zile sau 1 an de zile de pandemie care ne-a ajutat. Pe de altă parte, acum, de exemplu, vine reculul la tot ce a fost. Dar creșterea aia care a accelerat, acum, de exemplu, după pandemie, în primul rând, offline-ul a revenit la nivelul anterior. Lumea, probabil, nu știu, vrea un pic de detoxifiere de la online, de la achizițiile online, plus criza, prețurile, etc. Deci, cumva, eu nu consider că pandemia neapărat a fost, nu știu, un game changer pentru online. Da? Adică trendul exista, probabil doar ce a ajutat este că unele segmente de clienți, care, de exemplu, până atunci nu comandau online, au făcut acest prim pas spre online și, respectiv, vor rămâne, teoretic, clienți de online. Deci,
din punctul ăsta de vedere, da. Acum, partea a doua întrebare cu infrastructura pentru e-commerce în Moldova. Inclusiv față de România este o discrepanță enormă. De exemplu, serviciile de curierat. Dar aici în Moldova, de exemplu, pentru că iar geografia este așa specifică în care fiecare jucător își face propriul fulfillment. Adică fiecare își livrează cu forțele proprii, în mare parte. Respectiv, curierii care mai sunt, Memo Extra Movie, care acum Movie, ok, ceilalți, nu au volumele suficiente ca să asigure, de exemplu, o calitate a livrării bună, la timp și la un cost relativ ok. Plus au și probleme cu angajații, cu calitatea șoferilor, care nu sunt învățați să vorbească cu clienții, nu sunt învățați să interacționeze cu ei. Deci, curieratul o problemă. Problema a doua este partea de fintech, da? Nu știu, procesatorii de plăți. Ok, avem paynet-ul, care cât de cât e ok. Dar, de exemplu, să face acquiring la Victoria Bank, asta e... Pe lângă comisioanele care sunt extrem de mari, da? Probabil triple sau de 4 ori mai mari ca în România, la ce plătim noi. Și ca și, nu știu, experiența clientului, de exemplu, și nu poți să saldezi cardul tău pentru achiziții ulterioare. Da, de exemplu, ca funcționalitate, da? Iarăși, chiar și interacțiunea cu ei, nu știu, să cer tot felul de acte, de exemplu, toate contractele noastre cu furnizorii. Adică de ce tu ai nevoie de contracte cu furnizorii? Ca să vadă că noi nu vindem marfă, că avem dreptul să vindem marfa sau brandurile respective. Okay? Dar acolo ai, nu știu, termeni și condiții, ai condiții comerciale. Asta, de exemplu, bancă cere, da. Pentru că probabil au un compliance pe care ei trebuie să-l facă și, de exemplu, da. Ok, servicii de genul, nu știu, cum am spus, noi vorbeam înainte de buy now, pay later, da, plată în rată. Ok, acum a apărut un startup relativ recent, zic, Neogen, Călin Fusu, probabil, cunoaște lumea, mai investit în ei, un produs nou acum care se lansează. Dar iarăși a apărut relativ recent, când deja cumva în România era un trend de, adică plata în rate sau achiziții în rate fără dobândă, dar sunt deja o normă din mult timp. Deci asta spun, partea financiară, partea de curierat, iar partea logistică, de exemplu, aceleași lockere despre care spuneam, de exemplu. Acum, în România, easy box-urile astea sunt la fiecare pasă, adică de 5-10 minute de mers, tu ești asigurat cu un easy box. În Moldova, de exemplu, nu e cazul. Voi că Elefant Media aici în Moldova investiți în dezvoltarea curieratului? Teoretic nu, pentru că e o piață destul de mică și un business foarte specific. Noi, nu eu să cred că am încercat să ducem negocieri cu niște jucători locali, dar nu s-au concretizat, adică sunt niște business-uri destul de marginale și noi, sincer, nici nu aveam capacitatea acum să ne ocupăm de chestia asta, dar ar fi o idee. Dar, iarăși, nu știu, fac curierul, care este unul din cele mai mari curieri din România, anul ăsta s-a lansat în Republica Moldova. Dar iarăși, probabil că e o chestie foarte marginală pentru ei, pentru că pentru ei nu mai interesant, adică pentru ei probabil Iașul livrează și face mai mult bani decât face toată Moldova. Da, eu când vorbesc cu tine, tot îmi apar mai multe întrebări. Hai să vedem un pic dacă avem ceva ce este legat în de discuție de online. Ce afaceri online ar putea fi lansate cu un buget de 5-10 mii de euro? O întrebare foarte grea, sincer. Adică, o afacere care se lansează și să aibă succes? Este diferență. Păi, în primul rând, iarăși, orice afacere poate să înceapă și fără capital dacă tu, de exemplu, ai un skill sau un know-how sau, nu știu, ești bun în ceva și poți începe pe zona de, nu știu, consultanță sau pe zona de prestat de servicii în specialitate și după aia să începi să-ți crești echipa. Adică, ok, începi pe Upwork sau pe, nu știu, Fiverr sau pe whatever, tu cu skill-urile tale proprii, după care începi să scriezi o bază de date de clienți, începi să mai aduci și pe cineva să te ajute. Da? Și din chestia asta poți să începi să dezvolți. Da? Adică, asta e un exemplu. Al doilea exemplu e exact așa și cu, nu știu, o companie de outsourcing, de development. Adică, iarăși, asta poate fi fie consultanță, fie servicii de design, fie servicii de
development, dar pe același model, practic nu ai nevoie de capital aproape deloc, da? Adică trebuie doar să ai acces la clienți și în ziua de azi asta e relativ simplu și deja să-ți crești comunitatea și să ai un spirit antreprenorial. Acum, dacă vorbim de, nu știu, sincer, cândva era, de exemplu, puteai cu banii ăștia să deschizi un business pe Amazon sau pe orice marketplace internațional. Adică, nu știu, găseai o nișă de produsă care nu era servită destul de bine și, ok, investeai un pic în capital circulat, în produse care le vedeai pe Amazon, rolai banii și începeai, teoretic, să crești. Exact. Plus, sincer să spun, acum orice idee care o ai ca și produs poate fi adusă la un nivel de prototip cu un co-founder sau 2-3 co-founder tehnici, să o aduci la un nivel de prototip și după care efectiv să, nu știu, ai un proof of concept și să mergi la acceleratoare, la startup fonduri. Adică acum, sincer să spun, sunt atâția bani în piață că problema de proiecte nu e neapărat de bani. O să venim la asta neapărat, să vorbim și despre piață și despre situația de astăzi în regiune și dacă este investibilă situația sau nu. Vreau altceva să te întreb. Despre concurenții Elefant Media. Cine ai putea să remarci așa ca și jucător puternic pe piața umană? În Moldova sau în general? Păi, ok. Sunt mulți foarte puternici în zona de generaliști, adică mă refer la marketplace-uri generale care sunt, nu știu, cum noi. Ok, Panda Shop-ul, dar sunt, nu știu, Smart Shop, care, sincer să spun, pare foarte învechit, dar cumva există, da? Rozetka era la un moment dat activă din Ucraina, dar acum văd că un pic, bine, și înainte de tragedie care s-a întâmplat la ei, am înțeles că cam își reduceau expunerea aici. Dar sunt jucători foarte puternici în categorii specifice, da? Adică, ok, de exemplu, pe Electro, normal, că Enter, dar n-ai cum să concurezi, da? Și ei cumva au prezență pe online. Mai era un onliner, băiatul cu Tucano, Smart, da, exact. Doar că, iarăși, ei erau niște cetățeni care nu le înțelegeau, da? Ei, de exemplu, nu știu, n-aveau produs în stoc, practic, efectiv, tu păsai comanda, ei te sunau, ei după aia comandau la furnizor, adică era foarte multă manualitate. Dar, bine, adică au avut un rulaj destul de ok, adică, da? Eu nu cunosc alții, dar oricum, concurenții noștri sunt nu doar, sincer, onlinerii locali, dar sunt și onlinerii internaționali, da? Adică ei sunt probabil și mai importanți. Ai putea să numești câteva? Păi ce am spus eu, nu știu, iarăși pe categorii, din câte eu știu, da? Pe partea de suplimente, nu știu, iHerb-ul, pe partea de îmbrăcăminte Asus, pe chiar și Amazon-ul sau e foarte mare deja, adică eu știu ce puțin de la DHL, UPS, care, de exemplu, au foarte multe librări și în continuare, adică îi duc foarte bine. Da. Afacerile online care ar fi destul de ușor de făcut, nu? Imediat te întreb. Probabil costul mai puțin decât să lansezi firmă offline cu depozit, loc și orice altceva. Spațiul este destul de neacoperit în Moldova. Trebuie să fie minusuri și dezavantaje. Care sunt ele? Ok, noi vorbim despre ce afacere online? Despre e-commerce? Minusurile. Păi, în primul rând, piața e destul de mică. Adică, totuși, noi vorbim de o target țintă destul de mic, mai ales că vorbim, iarăși, ok, oficial nici nu mai știu, că 2 milioane jumate, probabil, dacă, sau neoficial, 2 jumate, în câți sunt clienți, de fapt, de online, câți sunt utilizatori de online. Da? Adică, ok, Chișinău, când noi luăm, de exemplu, ok, chiar dacă încercăm să dăm costuri destul de acceptabile în regiune, la livrări și mai departe, am testat cu pick-up point-uri, adică, da, adică puncte de ridicare unde costurile sunt mult mai mici în regiune și oricum, Chișinău, nu știu, 80% probabil din vânzări face, da. Respectiv, e o piață destul de mică și
Întrebarea este cu ce te diferențiezi tu. Adică noi aceeași problemă o avem la o scară mult mai mare în România. Dacă noi, sincer, cândva, de exemplu, ok, ne-am lansat cu cartea și asta, de fapt, noi suntem cunoscuți ca librărie de carte, da? Și facem asta foarte bine. La un moment dat ne-am plafonat pentru că piața de carte, nu știu, în România e 70 de milioane de europeani sau ceva de genul ăsta, dar tu ai piețe cum, nu știu, beauty, fashion, care sunt enorm de mari. Ca și orice antreprenor, ok, ce facem mai departe? Hai să ne extindem. Noi încă până acum suferim de chestia asta, că suntem percepuți ca vânzători de carte, da? Și noi suntem percepuți ca un vânzător de, nu știu, de toate ceva. Respectiv, probabil când începi o afacere, trebuie să gândești foarte bine, ok, unde este nișa mea în care mersi, în care eu voi performa foarte bine. Adică dacă există, sunt nișe foarte bune, nu știu, de exemplu, să dau un exemplu, Moonglow, care e cu cosmetica coreeană, da? E fenomen, știi, ok, adică și-a găsit nișa extrem de bine, cu un număr limitat de SKU-uri, adică de produse, nu știu, probabil 1000, 2000 de produse, dar foarte bine alesă, cu un marketing foarte bun, bazat pe persoana proprie, are rulaje foarte impresionante și acum, de exemplu, s-a extins în România, da? Deja cu primul magazin și atât. Deci, iarăși, dacă cineva găsește o nișă foarte bună care poate fi foarte populară, eu cred că există succes. Tu ai putea să dai niște devize și interesante? Să mă gândesc probabil la niște echivalente din România. Nu, ok, nu știu, de exemplu, anvelope, care, iarăși, adică sunt, dar iarăși, asta e un business de specific. Nu neapărat de descris, că nu e, adică, nu știu, sunt probabil tot felul de, bine, în România probabil că piața e mare, nu știu, echipamente, ok, casă și grădină. Da, de exemplu, tot ce înseamnă, nu știu, produse pentru, nu agricultură neapărat, pentru gardening, da, home and deco, chestii de genul ăsta. La fel, e o nișă foarte, foarte, foarte interesantă. Copiii, da, cu siguranță. Adică noi, de exemplu, nu știu, acum cu lansarea Marketplace-ului, de exemplu, nu știu, e categoria top de vânzări, cu, nu știu, cărucioare, de exemplu, și scaune auto pentru copii. Da, care... Pet shop-uri, da, apropo. Și probabil că trendul ăsta vine și din vest, da. La noi, probabil, animalul trebuie să stea în curte legat și să... Da, adică dar iarăși, cu cât lumea devine mai probabil avansată și lumea devine mai singuratică, probabil că mai animalul de companie devine mult mai important. Și, de exemplu, nu știu, eu, nu știu, de exemplu, am fost în Brazilia cu tot apropo la de e-commerce, la ei magazinele de pet shop-uri, de exemplu, zoomagazinele sunt probabil câte 2 stradă, pur și simplu, adică e extrem de popular. Și acum în România, de exemplu, au început să apară jucători europeni, pan-europeni, nu e o problemă logistică, da, care foarte bine vând. Deci da, pet shop-urile ar fi un fel interesant. Hai să revenim la lista de întrebări. Eu să încep cu prima. Care sunt problemele magazinelor retail ce încearcă să-și schimbe traiectoria de pe e-commerce după părerea ta? Ok, asta e bine, asta e o întrebare foarte logică, în sensul în care este gândirea unui offliner versus gândirea unui onliner. În primul rând, probabil că așteptările sunt un pic diferite la clienți. Da? Adică, în primul rând, ok, la ce mă refer aici? Calitatea serviciilor și calitatea livrării. Noi, de exemplu, clientul este obișnuit la un anumit SLA sau un anumit, nu știu, service level agreement, nu știu, ok. Ei promis că livreze, nu știu, în 24 de ore. Livrarea asta trebuie să se întâmple. Dacă ei promis că îi răspuns în 15 minute sau în 30 minute la telefon sau la e-mail, în customer support, trebuie să-i livreze. Și, efectiv, toate procesele din spate trebuie să fie făcute în așa mod. Da? De exemplu, mulți offlineri nu sunt pregătiți să lucreze la bucată, în depozit. Da, mă refer. Ei sunt obișnuiți, ok. Am adus un palet, l-am adus la magazin, l-am desfăcut, l-am pus pe raft. Dar, de exemplu, picking-ul unui produs la bucată, în depozit, asta presupune un alt flux și un alt flux logistic. Da?
Adică, ok, în primul rând la aranjarea pe raft, până la modul în care, de exemplu, este făcută ruta pickerului, adică persoanei care strânge comanda. De exemplu, ok, cum strângi o comandă mixtă, unde ai un produs la, nu știu, rândul A1 și ai al doilea produs la rândul, nu știu, Z100. Da? Adică, iarăși, sunt algoritmi de rutare smart în care, practic, nu știu, să fie cel mai scurt drum și așa mai departe. Deci, cumva, de la logistică până la UX online, adică, ok, sunt multe lucruri care offline-urile probabil nu că nu le înțeleg, dar nu atrag atenție. Nu știu, de exemplu, zonei de checkout, cart și așa mai departe, unde este extrem de important ca funnel să fie cât mai eficient, să fie cât mai, nu știu, puțin intrusiv. Dar, nu știu, de exemplu, dacă ați văzut la mulți deja când ajungi în checkout, practic îți dispare tot, îți dispare meniul de navigare, îți dispare search-ul, îți dispare tot, efectiv, ca tu să termini plata și tranzacția. Și respectiv, un offliner probabil are nevoie de a învăța efectiv aceste nuanțe online. Și plus marketingul, da, care, sincer, deja, în orice online sunt, să spun așa, 3 componente principale ca și costuri. Marketingul, partea de logistică și partea tehnologică. Da, respectiv, un pic diferit. Da. În Moldova, prin e-commerce, deja poți procura prin UTPay 0%. Cunoști ceva despre asta? Da, de asta spuneam că știu că s-a lansat ceva recent în zona asta în Moldova, dar el nu era UTPay, era alt startup care s-a lansat. Cred că, nu știu dacă băieții de la Fagora a făcut. Ok, nu țin minte, am undeva notat probabil sigur în laptop. Dar de UTPay nu știam că există altă. Ok, eu vreau să merg la ultima întrebare, mi se pare totul despre online și payments. Provocările ce magazinele online le întâmpină când vor să accepte plățile online cu cardul. Ok, asta e ultima pe e-commerce și după aia trecem la celălalt. Da. Stai, provocările la plățile online. Da, și întâmpină când vor să accepte plățile online cu cardul. Provocările cu magazinelor? Magazinelor online, da. Nu neapărat, nu cred că sunt provocări foarte mari. Ce am spus, depinde cu ce procesator lucrezi. Adică, iarăși, probabil că sunt procesatori internaționali, de exemplu, care nu lucrează cu Moldova. Da? Noi am avut, de exemplu, problema asta, nu știu, cu procesatorul nostru din România, PU, care, ok, are licență doar pentru Europa. Al doilea lucru este dacă lucrezi cu o bancă locală, e partea de legislativă, de birocrația cu actele și așa mai departe, plus mai sunt chestii de genul, nu știu, îți cer să ai constant pe balanța băncii o anumită sumă în caz de fraudă și de chargeback-uri, da? Dar acolo este o sumă salună în banii, adică o sumă destul de consistentă și respectiv, bine, noi am reușit să negociem cu ei, pentru că avem și celelalte conturi din serviciul la bancă, am reușit să negociem cu ei să facem ceva diferit. Dar, de exemplu, cu un procesor de plăți clasic, nu ai chestii de genul ăsta. Plus trebuie de văzut, de exemplu, și capacități tehnice. Noi, de exemplu, în Moldova, nu știu dacă să putem să implementăm modelul de marketplace, de exemplu, cum îl avem în România. Pentru că asta înseamnă split payment. Ce înseamnă split payment este că în momentul în care se face check-out-ul, eu să-i dau procesatorului de plăți coșul splitat. Adică pentru utilizator e un coș, dar el poate să aibă, nu știu, 4-5 produse de la comercianți diferiți. Fiecare comerciant, teoretic, are un ID specific și respectiv își primește banii instant. Nu mai trece prin elefant, etc. Este un model care în Moldova nu știu dacă cineva îl suportă. Adică poate nu știu dar și la PNR, nu vreau să bag în afară, dar de exemplu băncile cu siguranță nu. Și de exemplu, în dependență de modelele pe care le au, spun așa, comercianții, sunt anumite specifice. Mergem mai departe, hai să vorbim un pic despre investiții. Acum ultima este o întrebare despre e-commerce. Dacă poți să comentezi situația litigiilor care au dispărut. Dacă, nu știu, cine a dat întrebarea? Da, cred că s-a adresat așa. Situația litigiilor inițiate de consumatori pe e-commerce, provocări, complexitatea cazurilor,
care sunt cele mai frecvente acțiuni inițiale? Litigii, probabil că asesizările la protecția consumatorului, nu? Exact. Ok, da. În primul rând, asta e un cost of business, adică ele oricând o să fie, pentru că tu, ca și brand, ești responsabil pentru tot procesul, doar că de multe ori nu controlezi tot procesul. De exemplu, cel mai bun caz este partea de curierat. De multe ori, nu știu, curierul pierde coletul, deși probabil că sunt și furturi și alte chestii și respectiv nu ajunge la client. Sau, nu știu, sau livratorul, de exemplu, dacă nu e a tău, vorbește urât cu clientul și ăla îți face o plângere. Și respectiv, eu nu știu dacă e o chestie atipică, adică n-am un răspuns foarte clar. E business as usual, adică ele se întâmplă pe diverse cazuri, da? Că, nu știu, că el a livrat produsul deteriorat, dar când s-a deteriorat? La tine în depozit s-a deteriorat sau deja pe drum spre el? Sau sunt și consumatori de rea credință. Noi am avut, de exemplu, consumatori care, nu știu, cumpărau parfumuri, turnau din parfum în altă sticlă, turnau înapoi apă sau ceai și făceau retur. Știi? Și după aia, tu când începeai, de exemplu, nu știu, să-i aduci, să vorbești cu el îți făcea o declarație la niște autorități că tu încerci să o... Da. Exact. Sau, nu știu, sau ok, cărți pentru copii, da? Dădeau la copil, nu știu, o săptămână, două să o coloreze și o întorceau înapoi sau chestii genul ăsta. Adică sunt tot felul de situații, dar ele sunt, sincer, controlabile și destul de marginale. Adică pentru noi nu este o problemă, adică cumva acută. Dar costă, 10, 20, 5... Litigiile, în primul rând, iarăși, nu știu, noi în Moldova, de exemplu, sincer, nu am avut niciun caz. Da? Adică ele toate cazurile au fost soluționate amiabil. În România, de exemplu, noi am avut, nu știu, de exemplu, plângeri, nu știu, ca să vă dau un exemplu. Colegii, o eroare manuală, da? Cineva din comercial a setat prețuri, nu știu, zero, nu știu, prețuri divizorii, 5 lei un televizor. Normal că pe toate grupele, lumea repede trimite link-urile și normal că după asta tu trebuie să anulezi comenzile respective, da? Și normal că te trezești cu 20-30 de plângeri la protecția consumatorului. În cazuri de genul ăsta, de exemplu, în instanță nu ajungi. Da? Practic, trebuie să soluționezi cu autoritatea. Autoritatea de obicei îți dea o amendă. Dar amenda poate fi, nu știu, 10.000, 15.000 de roni. Asta va însemna cam, nu știu, împărțit. Da. Deci, 2-3.000 de euro. 2-3.000 de euro, de exemplu, sau poate mai puțin chiar și un mii. Sau poți să primești o avertizare. Și nu știu, dacă primești 2, 3, 4, 5 avertizări la rând, ok, după aia îți mai dau amendă. Noi am fost ok. Cea mai mare problemă în România, cel mai rău caz, asta a fost la EMAG. Ei au primit o amendă de 7 milioane de euro, dar pentru, hai să spun așa, practici înșelătoare pe zona de marketplace. Pentru că EMAG-ul vinde doar și produsele lor pe marketplace. Și respectiv, tu, când ești în marketplace, trebuie să oferi o piață echidistantă pentru toți jucătorii. Adică toți jucătorii care sunt în marketplace să aibă aceeași șansă ca produsele lor să fie vândute, să fie descoperite și mai departe. Ei, de exemplu, de multe ori, ofertele lor le puneau exact, mai vizibile decât celălalt. Și respectiv, cumva, asta a fost în toată Europa și în toată lumea. La nivel de Uniune Europeană, de exemplu, s-au schimbat legislația. Cel.ro, care e totul competitor, cred că a primit vreo 1,5 milion de euro, de exemplu, tot așa pentru practici cu prețurile, de exemplu, în care, nu știu, măreau prețurile foarte mult, după care făceau reduceri și așa mai departe. Acum, de exemplu, în Moldova încă nu e chestia asta, în România, de exemplu, deja gata, nu mai poți să mai afișezi discount-uri 50-60% cum era cândva. Adică tu, practic, trebuie să afișezi discount de la prețul practicat, la prețul cel mai mic preț practicat în ultimele 30 de zile. Da? Ce să faci parte de competition policy? În mare parte sunt problemele, dar nu sunt neapărat din partea... Asta e concurență. Da, exact, un pic am deviat de la întrebarea, dar... Oricum putem să vorbim și după aia. Ok, hai să mergem la celelalte întrebări legate de 16 întrebări. Tu ești investitor, voi sunteți investitori în Planable, în startup mobiliez, trecut prin sferic și mai departe. Acum, ești mulțumit de progresul lor? Da, absolut. Eu cred că
nu știu, ei dau dovadă de cumva iarăși, toată lumea vrea unicorni și, nu știu, să fie influencer și criptomagnați și să stea în Dubai cu Lamborghini și nu știu ce. Nu, înțeleg. Dar din punctul meu de vedere, Planable e chiar un success story, pentru că e o echipă care a identificat, adică lucrând aici, într-o agenție, a identificat un need, un pain, au avut curaj să lucreze la idei, au avut curaj să înceapă, spun așa, să o pună în practică, au ieșit din Moldova. Xenia, care este cumva CEO, spun așa, și-a pus practic viața în hold pentru startup, adică cumva nu exista, asta era viața ei. Și asta e grinding, da? Pentru că noi auzim probabil că, nu știu, probabil că la exit toată lumea o să spună, wow, ce ușor a fost, da? Dar ei sunt deja, noi când am făcut sfericul, cred că, nu știu, asta era 2013, 14, 15, adică deja sunt mulți ani de zile, da? Și chiar dacă nu-i, nu știu, creșterea aceea, cum noi bine, e cuvânt în rusă, cliușcă, da? Care merge, crește, după care, exact, hockey-stick-ul ăla. E o creștere constantă, e o creștere în care fiecare MRR-ul lor și ARR-ul lor, adică monthly recurring revenue și annual recurring, este în constantă creștere, echipa crește, au un produs care scalează la nivel global, au început deja să diversifice, pentru că problema lor este în mare parte tichetul mediu pe subscription, pentru că ei au mulți clienți, dar la un subscription relativ mic. Da? Și respectiv efortul de marketing exact. Și acum cu aducerea noilor, nu știu, module, beneficii, funcționalități, deja poți să faci cross-sell și upsell la produs și deja să cumva monetizezi baza de date de clienți mai bine. Doamne, care ar fi valoarea acum, valuation? Nu. În primul rând, sincer să spun, nici nu vreau să fac comentarii pentru că nici nu cred că am voie, știi? Dar, până la urmă, sincer, pe hârtie, ce contează? Adică, Nu, sincer să spun, este care, că dacă aș fi după mine, eu aș spune toată informația, da? Dar eu nu răspund de altă lume într-o poziție inconfortabilă. Mergem mai departe. Care crezi că sunt factorii care generează, mulțumesc, care generează ceva, performanța în echipă? Probabil cum ar funcționa o echipă, nu știu, într-o startup, probabil, sau într-o compoziție de genul ăsta, da? Să întrebăm cine a întrebat și dacă puteți să dați un pic de clarificare întrebării. Posibil să fie de pe live cineva. No, ok, pot să încerc să răspund. Sunt lucruri diferite, da? De exemplu, nu știu, este exemplu elefant și există exemplu Planable. Exemplu Planable, cumva acolo, efectiv, doar construcția culturii de așa gen în care tu ești motivat să vii la job. În primul rând, tu faci lucruri interesante, tu în fiecare zi inovezi, tu ai interacțiune cu probabil cele mai bune companii din industrie și companii globale, tu ai un stil de viață și un stil de muncă destul de, spun așa, liber, dar în același timp, practic, tu nu trebuie să fii, nu știu, pedepsit sau monitorizat pentru, da? Și cumva e un fel de, nu știu, e o cultură care a fost construită destul de eficient, doar că cultura asta funcționează când, nu știu, ai 30 de oameni, da? Și când îți permiți, nu știu, să mergi în retreat-uri drăguțe și așa mai departe. Cu cât, normal că compania crește, lucrurile deja devin, din păcate, mult mai procedurate și mult mai stricte. Și acum, atunci, deja eficiența, sincer, sau performanța în echipă extrem de mult depinde efectiv de managerul și de persoanele potrivite. Dacă managerul poate fi, și asta e provocarea pe care noi o avem acum la Elefant, da? Ca să ai un management care este, în primul rând, echidistant, care, spun așa, poate să se facă o abstracție de la propriile lui sentimente și supărări. Pentru că, din păcate, eu asta văd cam cea mai mare problemă în orice corporație, da? În care, nu știu, ego-urile, orgoliile și
ambițiile personale de multe ori sunt un impediment foarte mare în orice performanță a echipei, da? Și mulți oameni se frustrează, da? Mai ales, nu știu, sunt oameni ambițioși noi care vin și când ai un manager care stai tu în banca ta, că eu știu mai bine că eu sunt în compania asta de 20 de ani, atunci asta poate fi o problemă. Da? Și aici deja iarăși este jobul probabil și a fondatorilor, în cazul în care sunt, da? Să identifice situații de genul ăsta. Și o întrebare destul de generalistă, nu știu, putem să mai dezbatem după aia, Da, dar tot întrebarea legată de oameni. Recrutul angajării în Moldova, cât de greu vă este să găsiți oameni să angajați? Extrem de greu. Extrem de greu. Extrem de greu, da. Legat de ce? În primul rând, problema este că dificultatea e de la orice nivel. Deci eu mă refer inclusiv de la casieri, la magazin sau, nu știu, oameni în depozit care, de exemplu, nu știu, ok, în primul rând, inviți la interviu 20 de oameni, vin 2. Da? Și îți confirmă că ajung, ok? Vin 2, după care peste o săptămână președinte nu mai ies la muncă. Nu mai vreau. Sau ceva de genul ăsta. Sau, dar eu nu mă așteptam că e așa de mult de muncă sau așa de greu. Știi? Ok, asta e numărul 1. Numărul 2 este deja pe pozițiile un pic mai seniore, unde acolo este problema, într-adevăr, de experiență, care, iarăși, pe online, de exemplu, e foarte greu să găsești în Moldova oameni de online. Cine a avut experiență cu online? Cei care sunt buni, ei nu o să lucreze, nu știu, pentru Elefant. Da? Ei, Moldova, ei o să lucreze, probabil o să duc și o să lucreze pentru, nu știu, Google, Amazon, așa. Sau o să fie un freelancer care probabil o să facă 5 ori mai mulți bani ca și specialist. Da? Deci e o provocare destul de mare. Dar și în România e aceeași problemă. Da? În plus că în România problema e și mai mare. Deci acolo targetul numărul 1 este cum să creezi din piața cu lucruri. Da? Sincer, aici încă mai bine. De asta noi CTO-ul nostru din Moldova, CFO-ul nostru din Moldova, chiar și în România. Nu la asta ne referam, da. Adică... Ce startup-ul din Moldova îți plac și el mai mult, cel mai tare? E o întrebare destul de dificilă, pentru că, sincer, ultimii 2-3 ani eu nu prea am fost prezent la evenimentele de pitching și așa mai departe. Noi am fost, cumva am încercat cu Traian de la XY, da, să trecem prin programul ăla în care iarăși au intrat 100 de startup-uri și din păcate n-am văzut nimic interesant. Dar erau băieți foarte talentați, tehnici, dar din punct de vedere business ideas nu prea. Respectiv, nu știu, startup-ul, de exemplu, cu care noi am continuat și acum încearcă să se extindă în România, apropo de nișă, Hidro, da? Sunt marketplace-uri de bune pentru mame și copii, da? De exemplu, un model de business care nu există încă în România și probabil în regiunile eu nu cunosc. Dar acolo sunt provocările legale și multe altele, da? De exemplu. Ceilalți, nu știu, care toată lumea vorbește de XOR sau de fintech-ul Soltage, da? Ok, nu, ăștia nu o să spun nimic, nu, adică toată lumea știe. Plus că sunt foarte multe startup-uri, de exemplu, despre care, sau mulți care lucrează și nimeni nu știe despre ei, dar, nu știu, Magic Indie, de exemplu, care nimeni nu știe, dar vinde jocuri și face pur și simplu milioane pe... Nu asta de exact o companie modernească, 50 de graficieni și... Bine, ani de zile s-au chinuit să facă ceva și acum, nu știu, au găsit o nișă de tot felul de jocuri de astea sărapoase, cu drama și cu... pe contacte, apropo, pe internetul rusesc, da? Eu nu știu acum lor le merge, da? Dar iarăși, adică, efectiv, niște chestii care nimeni nu știe, sau nu știu, același, iarăși, Midnight Wars, bine, Midnight Wars, probabil lumea știe că băieților le place să afișeze un pic mai mult decât celorlalți. Iarăși, la fel, o studio de gaming care, probabil, au încercat și au dat, nu știu, unul din jocurile lor au încercat și funcționează. Adică sunt exemple de oameni care fac lucruri, doar că... Care e raportul dintre comenzile, ok, ne întoarcem în Elefant Media? Deci am spus că e 80% Chișinău și 20% țară. De ce mențineți Elefant Media în Moldova dacă volumele sunt atât de mici? Sunteți prostitat
Păi, pe mine, ok, în primul rând, normal că este legătura nostalgică față de Moldova și cumva era pentru noi un must să-l facem. Plus că, spun așa, la momentul de față, business-urile de online în piața de VC sau private equity sunt evaluate la un multiplu din GMV. GMV fiind gross merchandise value, adică, efectiv, valoarea la vânzările sau la tranzacțiile care sunt efectuate pe platformă, fie că sunt marketplace, fie că sunt și respectiv orice turnover sau orice GMV adițional, în teorie, pe hârtie, ne ajută la evaluarea companiei. Compania, dacă este profitabilă, este cam pe break-even în Moldova. Ok, cineva spune că tu ai CFA în 2015, da? Da. Ok, cât de mult te ajută cunoștințele în domeniul financiar, da? Primite din programul dat, în activitatea antreprenorială financiară, a recomandat programul. În primul rând, nu știu dacă toată lumea știe ce înseamnă CFA, Chartered Financial Analyst. Eu, cumva, nu știu, în contabilitate există ACCA, tot felul de certificate de genul ăsta. Sincer să spun, nu știu, 5% probabil, dacă încă mă ajută. Nu, în primul rând, eu l-am obținut nu ca să știu ce e acolo, dar mai mult ca să spun eu că nu sunt prost. Pentru că, cumva, era mai mult o chestie de orgoliu, de ego, da? Și m-am dus, am dat pe primul, am spus că mi-a mers, ok, ca să-l dau și pe acolo. Și, sincer, mi-am dat toate trei din prima încercare și bine că am făcut-o, cumva, e destul de vreme în viață, pentru că, sincer, la momentul actual în viață, asta eu n-aș putea să fac, pentru că asta înseamnă probabil, nu știu, 4-5 luni de zile înainte de examen, asta înseamnă jumătate de zi, adică, sincer, eu nu gândesc, 4-5 ore pe zi, constant, de studii. Din păcate, programul e foarte ok în cazul în care tu vrei să faci o carieră în, nu știu, investment banking, în piețele de capital. Și, de exemplu, dacă tu ești la Londra sau în New York sau la Frankfurt sau în orice alt centru financiar, într-adevăr, pentru carieră, de exemplu, chestia asta îți dă un avantaj mare, adică în condiții egale, probabil că o să te angajeze pe tine dacă ai certificarea asta. Deci, dacă ești în domeniul ăsta, da. Din păcate, programul are foarte puțin pe venture capital, deci mai nimic. Eu când am trecut, n-aveam nimic pe zona de venture capital, adică pe zona de investiții alternative și pe private equity la fel, extrem de puțin. Adică dacă vrei să te duci în zona de venture capital sau private equity, studii specifice nu sunt. Pentru că ei, nu știu, 20% învață despre etică și cum să nu accepti cadouri de la clienți și pe urmă la ok, de exemplu, nu știu, întrebări la examen, dacă clientul te duce cu avionul privat la unul din minile lor de, nu știu, așa, asta poți să accepti asta sau nu poți să accepti asta, nu? Și trebuie să te gândești, aha, dar eu aș fi ajuns acolo cu autobuzul sau cu avionul comercial, știi? Tot felul de chestii de genul ăsta. Deci, iarăși, depinde foarte mult de cazuri punctuale. Da. Eu, în cazul meu, din păcate, că așa sunt antreprenor, stă așa în zona asta VC, nu. Dar, iarăși, ca să închidem întrebarea, sincer, din punctul meu de vedere, eu consider că educația, chiar fie că e universitară, fie că e CFA, pe lângă, să așa, efectiv cunoștințele practice care ți le dă, modul, adică doar experiența de a trece prin chestia asta, da? Îți dă niște, să așa, un know-how cum să-ți construiești o gândire critică și cum să abordezi problemele, care, sincer, poate să te ajute în moduri neașteptate. Plus, iarăși, efectiv, doar dacă tu ești destul de consecvent și ai tărie de caracter să-ți faci un program destul de militarist, ca să treci prin chestia asta, doar asta în sine, eu spun așa, un avantaj care poate fi folosit în orice parte. De ce înțeles Moldova pentru business IT? Noi asta, prima întrebare, cred că asta am trecut, pentru că îți place Moldova, nu? Nu neapărat că pentru business-ul IT, bine, Moldova. În primul rând, noi avem și România și Moldova. Noi în Moldova, ok, pe lângă Elefant și Planable și au mai fost, de exemplu, au mai fost startup-uri care au ieșuat. Nu știu, Baro, de exemplu,
Nu știu dacă știi cineva pe Teodor Scorpan, de exemplu. Eu am încercat asta să găsesc informații despre Scorpan, ce n-am găsit. Ok. E un proiect care, de exemplu, nu a ieșuat, nu știu dacă neapărat din cauza, nu știu, produsului, ci din cauza, de exemplu, echipei care s-a destrămat. Apropo de cât e de important să ai și echipă bună. Apropo, vreau să te întreb aici, ce nu a mers bun? În acel exemplu sau în general, ce ar putea să nu meargă pe echipă să ieșuiesc? Păi, probabil că, în cazul dat, de exemplu, erau pur și simplu doi cofondatori care, să spun așa, nu au făcut față, nu știu, presiunii. Dar unul din ei a ieșuat, de exemplu, nu știu, a cedat, a spus că ok, eu nu mă mai simt foarte bine în hustle-ul ăsta constant de startup, dar și respectiv a rămas un singur fondator, care, sincer să spun, am înțeles foarte bine deja că să faci un startup cu un founder e foarte dificil. Adică sunt momente în care trebuie să fii susținut de ceilalți. Probabil 3 ar fi o variantă ok, da, în care ai, ok, nu știu, ai o lună în care ești down și nu te simți bine și sunt ceilalți care trag, efectiv. Și în cazul dat, din păcate, asta a fost cumva problema. Da, povestește despre cel mai mare făcat din viața ta, profesional. Da, pot să spun multe. De exemplu, nu știu, eu am aplicat să merg la Oxford University, da? Nu pentru doar un curs de o săptămână ca să-l pun pe LinkedIn, cu fac la Harvard, de exemplu, da? Am făcut un Harvard Business School și așa. Ok. Și, de exemplu, am făcut testele, am trecut toate cele și la interviu, am ajuns la interviu. În mod normal, când aplici la Harvard, la Cambridge sau la Oxford, teoretic, tu trebuie să te pregătești foarte bine. Adică sunt tutori care pe tine te pregătesc și, iarăși, probabil familiile din UK sau din vestul Europei, care așa. Bine, eu sunt de acord că nu era mai material de Oxford, dar nu contează. La interviu, eu nu știu, am citit undeva online niște tips and tricks. Și probabil cred că am dat un fraier care a spus că relax. Știi, cu cât ești mai relaxat și cu cât ești mai easy going și încearcă să glumești, el o să vadă că nu ești stresat. Știi? Și eu aplicam pentru PPE, care era Politics, Philosophy and Economics, și el m-a întrebat la interviu, ok, de ce tu vrei să faci economie? Like, why do you want to be an economist? Și eu nu știu, ne-am citit o glumă că, ok, because economists do it with models. Da? Modele economice, normal că da. Ok, nu a fost apreciată foarte bine. Nu. Fac apuri, nu știu, de exemplu, n-am trecut, da? La fel, așa, exact așa am avut când, nu știu, la JP Morgan Investment, la private banking în Londra, iarăși, e un proces extrem de dur, cred că intrau 1000 de aplicanți. Și am ajuns la ultimul pas, deja cu, cred că 3 oameni și era cu managerul meu direct, care trebuia să fie managerul meu direct. Și nu știu, eu cred că eram obosit și atunci m-a întrebat, ok, do you like finance? Și eu zic, yeah, kind of. Serios? Adică știi tot efortul ăsta ca să ținești ca țiganul la mal? Ok. Eu am crezut că asta e fain, știi? Și nu a funcționat. Adică, nu știu, bine să fac capuri așa, alte fac capuri. Sincer, nu știu, sunt și fac capuri profesionale, de exemplu, eu nu neapărat am un background tehnic, da? Și nu am avut experiență neapărat, nu știu, de developer și respectiv, sincer, de exemplu, alegerea platformei noastre de e-commerce. Dar la un moment dat, noi mulți ani de zile o dezvoltam in-house. Până când am crescut echipa, nu știu, la 40-50 de oameni care făceau 90% făceau din timp bug fixing și niciodată nu aveau timp de dezvolta funcționalități noi. Și ne costa pe noi asta o căruță de bani. Și ok, hai să schimbăm platforma de e-commerce. După care, ok, a venit un CTO care a spus că o să fac totul bine, o să migrez în același an și la platforma de e-commerce nou și la ERP, SAP, care SAP, adică e una din cele mai mari companii de ERP-uri, adică de back-office din lume, și o să fac totul în 9 luni de zile. Normal că în 9 luni de zile noi am mers live, tot s-a dus în cap, noi am făcut rollback, restul era online, da.
Și pe urmă, ok, hai Dan o să conduc chestia asta de replatformizare. Dan care, nu, ce are legătură are cu tehnologia, cu SaaS-urile, cu platformele de e-commerce. Ok, a trebuit să învăț din lucrurile care le-am avut, nu știu, am ales, de exemplu, o companie din Germania, la Intershop se numesc, care cândva ei au fost în .com boom, au fost top of the top. Deci noi i-am ales pe ei. Noi încă suntem cu ei. Eu consider asta în continuare unul din cele mai mari greșeli, nu neapărat pentru că nu funcționează lucrurile. Lucrurile funcționează, dar, de exemplu, acum, din perspectiva nouă, eu înțeleg că nu e suficient, de exemplu, să alegi o companie doar de funcționalitățile care le are acum și în bază la costuri și așa mai departe. Da? Adică sunt lucruri de genul, ok, ce capacitate are compania asta să investească în research and development și să fie în continuare relevantă pe piață. Da? Și așa mai departe. Adică, de exemplu, eu consider că asta cumva pe noi un pic ne-a ținut un lucru. Nu știu dacă eu îmi fac neapărat elocvent, da? Dar asta e un exemplu. Ok, hai să mergem mai departe. Deja? Deja. Următoarea. Ok, hai. Nu că deja neapărat, dar hai să luăm așa. Lumea din corporațiile cu headquarters în state din România au primit deja informații să nu mai angajeze. Da? Vânzările la noi au scăzut față de anul trecut. Și nu doar la noi, dar și la ceilalți. La unii, de exemplu, mai mult. Nu știu, mai ales pe zonul de electro-IT. Da? Sau, nu știu, la Vibre, care e, de exemplu, un e-commerce de Home & Deco, cofondat de un moldovean. La ei, la fel, adică vânzările, efectiv, când noi ieșim din pandemie, s-au dus, nu știu, cică cu 70% în jos. Da? Respectiv, noi deja simțim chestiile astea. Plus, nu știu, noi avem niște fonduri de private equity care au investit în Elefant, care au relații bune cu, nu știu, băncile și care spun că, ok, băncile, de exemplu, au început să nu mai plătească facturile la timp. Da? Adică BRD-ul cumva înștiințează unii furnizori că vor fi nevoiți să amâne plata, de exemplu. Lucru care niciodată, de exemplu, nu se întâmplă. Da? Adică... Da, dar dacă suntem în criză, ce sfaturi ai da pentru cei care gestionează comerțul online? Greu de spus. Adică ce foarte mult depinde de cât de eficienți, adică cât de... care e baza costurilor fixă, dacă este un startup sau nu un startup sau o companie care e destul de agilă și poate să se adapteze destul de ușor la o cerere scăzută, atunci e ok. De altfel, aici face că trebuie să... Dar până la urmă, adică toată lumea a trecut prin crize și 2-3 ani o să revenim. În Elefant Media, care produse generează cel mai mare volum de vânzări? Care și dar în Elefant Pro? Nu, la noi, iarăși, pentru că avem cumva imaginea asta de vânzător de carte, cam 35% din produse sunt pe euro, sunt carte. Da? După care vin produsele jucăriile, după care sunt partea de beauty, adică parfumuri, cosmetice, etc. Și categoria numărul 4, cred că e Home & Deco, adică tot ce înseamnă ce am spus, produse de DIY, adică do it yourself, nu doar, adică de la Home & Deco, de la decor, modul chestii până la așa. În Moldova, proporția la carte e mai mare, probabil cam jumătate de vânzări sunt carte, restul sunt deja pe... Acum, pe locul 2 au ieșit cosmeticile și noi încercăm să... Sincer, vrem să mergem în modelul ăsta, nu știu dacă știi de cineva, farmacie Tei. E o farmacie, de exemplu, care, iarăși, un startup românesc, care a început ca o farmacie mică, după care, efectiv, s-a transformat într-un mega mall de farmacii, dar, iarăși, ei vând dermatocosmetice, suplimente, etc. Merg foarte bine. Nu știu, Bioderma, chestii de genul ăsta, mass market, da? Și asta și la noi merg foarte bine. Hrană pentru copii, care s-a scumpit foarte mult și acum cu Ucraina, care era un sourcing important pentru multe produse, adică la noi din Ucraina venea tot ce înseamnă mult hrană pentru copii, electro, casnice și acum tot sourcing-ul trebuie să se mute din Ucraina în Europa. Și pe fundalul ăsta, multe prețuri au crescut, inclusiv pentru produse pentru copii. Și noi încercăm să suplinim cumva detergenți, la fel, dar pentru casă, etc.
Deci cumva asta încercăm să mergem în direcția asta, că considerăm că o să fie o nișă bună. Mai ales, iarăși, produse la calitate bună, importate din Europa. Dar noi știm foarte bine că și eu știu prieteni care se duc și cumpără de la rutieră detergenți din Italia. Da? Asta e un model foarte Europa de Est. Ok. Care e procedura de lansare și legalizare a unui magazin online? Dacă știi în Moldova? Nu există nimic specific. Adică ți-ai înregistrat un SRL. Plătit taxe de comerț online? Nici nu știu dacă era taxe. Da? 10.000 de lei. 10.000? Ok, eu nu știu, pentru probabil că orică, iarăși, avocatul când am făcut asta atunci, dar nici nu știu dacă era în 2016, probabil că. A fost mai ieftin. Nu era. Au ridicat-o în pandemie, au ridicat-o la 10, era mult mai ieftin. Și ales, deja, practic, trebuie să, da, ai marca înregistrată și să te registrezi la... exact, la asta cu anipul, nu anipul, la... nu știu cum e. Exact. Și, sincer, legal, cam asta. Nu, dar nu e, nu știu. Adică încearcă să faci un business în fintech sau în mâncare, în food, da, unde lucrurile sunt. Ok, ce opinie ai referitor la Metaverse? Ok, mai are Da. și is just a hype. Eu nu sunt persoana potrivită, eu sunt tare analog, în sensul în care tare offline. Depinde ce înseamnă Metaverse, că aici sunt foarte multe direcții, nu știu, zona de NFT-uri. Mie mi-a plăcut, de exemplu, opinia unui, este un scriitor, Scott Galloway, nu știu dacă cineva o cunoaște, el e destul de, are o poziție de așa vocală împotriva la capitalism și nu numai. El spune că, nu știu, de exemplu, NFT-urile o să aibă viitor pentru că sunt un mod de signaling. Ce înseamnă signaling? Da? Adică, dacă azi, nu știu, bărbatul își cumpără un ceas scump și o mașină scumpă ca să arate că el este un mate, altfel și el este cineva în societate, cu migrarea datingului în online, înțelegi, unde deja lumea se întâlnește nu pe stradă, dar pe, nu știu, pe Tinder și în alte părți, respectiv, dacă tu ai un NFT în care poți să-l afișezi acolo, că ai dat nu știu cât pe el, ok, practic, credibilitatea ta ca om crește. Da? Și respectiv, probabil că doar din perspectiva asta ar putea să funcționeze. Acum, partea cealaltă, da, cu tot ce înseamnă lumea virtuală și o să stăm și o să facem meeting-uri virtuale, nu știu, ok, probabil. Adică, mie nu-mi place, da, pentru că eu v-am spus, eu chiar dacă fac online și IT, eu în continuare consider că, nu știu, eu da, consider. Bun. Sunt expuse pe elefant produse din Moldova. Pe elefant Moldova sau pe elefant România, probabil, sau Moldova, nu știu. Pe ambele, dacă ai acolo. Pe elefant Moldova, da, adică noi avem furnizor local cu care lucrăm, deci, sigur. Ce domeniu? Ce? Noi am încercat și cu ăștia din inimă să facem un proiect împreună în care să afișăm produsele lor, dar noi acum facem sourcing local ce spuneam, pe baby food-uri, pe jucării, sunt unii furnizori de electro, care noi am încercat, am testat, cam în zona asta, adică în România mai greu, nu sunt foarte mulți, pentru că e problema vremii și respectiv noi avem o condiție că trebuie să ai un SRL înregistrat în România ca să poți să vinzi. Bine, cel puțin nu pe marketplace, acum marketplace-ul e o chestie nouă, dar ca și furnizor trebuie să ai o firmă înregistrată acolo și nu, ok, producătorii de vinuri, de exemplu, nu știu, Gitana, Procare, de exemplu, nu știu, chiar și Aurelius, da, apropo, sunt pe elefant România. Ok, mergem mai departe. Care e viziunea ta privind potențialul e-comerțului în Moldova și ce politici publice crezi că ar stimula valorificarea acestuia? Nu, începem cu foarte simplu. Politici publice, eu nu, sincer, eu încerc să nu mă uit la partea politică. În sensul în care noi niciodată nu ne-am abstractizat, pe noi niciodată nimeni nu ne-a ajutat. Fondurile europene despre care toată lumea spune, sincer,
ai credea că te-ar ajuta doar miele să dau mai departe, doar la, nu știu, ferme de pui și de pești, sau la solare și chestii genul ăsta. Acum, de exemplu, noi când aplicăm, ok, doar dacă îți construiești un depozit și iarăși depozitul trebuie să fie undeva într-un sat, într-o comună departe. Eu înțeleg motivul pentru care se fac lucrurile astea, dar noi cu partea publică eu nu cred. Și au fost mai multe întrebări. Eu știu că acum există o inițiativă a guvernului actual, s-au făcut interviuri și pentru fintech și ce regulamente și așa mai departe. Nu știu. Cel puțin pe partea de e-commerce, noi nu avem așa mari impedimente ca să operăm. Acum, potențialul e-commerce-ului în Moldova, la fel, cum și-am spus, limitat de piață, adică și dacă găsești o nișă dedicată, cum am spus, ok, ar putea să funcționeze. Depinde iarăși ce înseamnă e-commerce. Poți face e-commerce din Moldova internațional, adică și aici în sală sunt oameni care vând pe Amazon fără ca să plece din sală, da? De exemplu, asta e posibil. Bun. Partea tehnică a site-ului găzduirea, aveți în Moldova? Vorbim probabil de Elefant Media. Dacă da, ați avut probleme cu rularea site-ului, cât de mult îndrăgiți atenția la acest capitol? Ok, noi, în primul rând, noi avem o abordare așa, noi provocarea cu site-ul e foarte interesantă, pentru că tu, teoretic, așa, când clientul intră pe Amazon sau pe Emax sau pe Elefant, el e obișnuit cu aceeași experiență. Da? Adică el teoretic are aceleași așteptări ca și funcționalități. Problema este că, de exemplu, Amazon are probabil sute de mii de developeri. Emax știu că are, nu știu, 700-800 de developeri care dezvoltă platforma in-house. Întrebarea este cum eu, ca Elefant, pot să-mi permit să dezvolt aceeași platformă cu aceeași calitate, cu resurse mult mai limitate. Respectiv, noi in-house, practic, nu dezvoltăm nimic. Noi avem doar un middleware, adică un centru nervos care comunică cu sistemele. În rest, noi încercăm să fim un Lego, un puzzle în care, practic, luăm cele mai bune tool-uri din piață. Nu știu, Search Engine-ul, motorul de căutare, dar e un SaaS din Franța, Algolia. Motorul de recomandări, de exemplu, la care Amazonul are, cred că, sute de oameni care face doar recomandările de produse. Noi luăm, de exemplu, sunt niște turci, Segmentify se numesc. E-commerce-ul, de exemplu, e din Germania. ERP-ul e un soft grecesc. Respectiv, Marketplace-ul e un soft brazilian, în general, da, de exemplu. Și respectiv, pentru că toate aceste module nu sunt on-premise, dar sunt SaaS-uri, adică software as a service, dar sunt în cloud, fiecare service, practic, își gestionează hostarea la ei. În mare parte, noi, unicul lucru care ne asigurăm este că sunt în Uniunea Europeană, din cauza legislația cu datele personale, în care tu, practic, nu ai voie să duci datele în afară. Și respectiv, chiar dacă e o companie braziliană, ei trebuie să aibă, nu știu, instanțe de AVS, pentru că este AVS, de exemplu, care trebuie să fie în Europa. Și, practic, doar ce am dezvoltat noi, acest sistem nervos, noi o avem hostat în România, practic, la un provider și pentru Moldova. Dacă au fost probleme, da, au fost probleme pentru că tu depinzi, practic, de acești vendori și de uptime-ul lor, dacă ei se performează și, într-adevăr, nu știu, câteodată, nu știu, CDN-ul nostru, MediaNova, care CDN-ul e, practic, softul care ține toate pozele, conținutul media care îl distribuie cumva global. Bine, la noi nu e cazul să-l distribuie global, dar nu contează. Ei, de exemplu, dacă au un downtime de, nu știu, jumătate de oră, asta înseamnă că la noi problemele, astea pozele nu o să încarce jumătate de oră. Și mai sunt cazuri de genul ăsta, mai sunt cazuri în care, nu știu, de exemplu, e-commerce-ul e bazat pe Azure, da, la Microsoft. Microsoft poate să aibă, nu știu, un time-out undeva într-o regiune și noi să mergem. Dar, teoretic, per total, cumva uptime-ul nostru undeva este la 99,95%. Adică astea sunt cazuri relativ punctuale. Dacă suntem în criză economică, dat și în criză, atunci unde se ascund acei bani despre care spuneați la început pentru startup-uri? Așa spun. Chiar și în România sunt 3-4 fonduri acum, nu știu, care dau bani. Adică au bani de la, să așa,
au fost programele astea. În Moldova, ok, situația e un pic diferită, dar dacă vorbim de România, sunt programe de la European Investment Fund, EIF, care practic au alocat banii echipelor locale din România și plus co-investitori sunt, nu știu, Gapminder, Early Game, Seedblink. Îmi pare că ăștia au fost un startup 7 Card care a făcut exit și acum și-a făcut iarăși fondul lui 7 ceva, nu mai țin exact. Aceste fonduri investesc și în startup-uri românești? Sincer, înainte, nu hai să spun așa, probabil unele din condițiile erau să, măcar să-și deschidă un SRL în România, da? Dar nu discriminează neapărat de unde sunt founderii. Iar acum, de exemplu, nu știu, 3TS Capital, care nu este și acum, de exemplu, ei deja caută peste tot. Da, pentru că deja proiecte nu sunt și chiar caută peste tot. Nu știu, sunt startup-uri, cum să știu, Global Database, iarăși un startup moldovenesc, dar iarăși founderii sunt Moldova. Da, adică nu se ascund banii, trebuie doar căutat. Și iarăși e foarte important de văzut la ce nivel, da? Pentru că sunt fonduri care investesc, nu știu, de la, de exemplu, 3TS-ul spune foarte clar, ok, eu vreau să văd măcar 1 milion în ARR. Ceilalți, ce care ai menționat, ei pot să investească inclusiv seed money, nu știu, 100.000, un nivel de concept. Da, de Freebook Capital, în ce voi investiți? Nu, sincer să spun, noi acum mai puțin investim pentru că, spun așa, noi ne ocupăm mai mult de portofoliu companiilor existente și doar dacă există ceva care este cumva complementar cu ceea ce facem mai bine, în special zona de e-commerce, putem să ne gândim. Și noi mai mult suntem acum în expectativa de a, nu știu, poate capitaliza asset-urile în mai multe exituri și atunci probabil că vom... Dar pentru moment noi suntem așa mai pasivi. Și care ar fi cepul mediu pentru investiții de ori? Nu greu de spus. Noi am investit, nu știu, la Climble, nu știu, de la câteva zeci de mii până la câteva, nu știu, sute de mii și deja, de exemplu, elefantul cu toate rudele adiționale deja se ridică și la câteva milioane. Da? Adică noi suntem... Fondurile, de exemplu, clasice, ele au un mandat foarte clar. Ei când se duc și își fac prospectul, ei spun, ok, noi o să investim în, nu știu, nivelul de, nu știu, A-round, o să investim între 1 și 5 milioane, o să investim în criteriile astea, o să investim doar în industriile astea. Adică e foarte, foarte, foarte clar mandatul. Noi, iarăși, pentru că nu luăm bani de la investitori și sunt cumva banii noștri, nu suntem de oportuniști. Adică noi putem să considerăm orice. Adică noi, plus că noi multe startup-uri le facem. Noi, nu știu, de exemplu, pe lângă elefant, ce spuneam, acum de 2 ani, de exemplu, am început, nu știu, să începem să venim pe Amazon cu un private label de cosmetice făcute. Și iarăși, adică un startup gen founder din Moldova, adică, ok, co-founderul nostru de aici, noi suntem în România, produsele cosmetice sunt făcute în Elveția, packaging-ul vine din China și din Italia și toate povestea asta o să fie vândute pe Amazon Germania și... Da? Adică, apropo, și asta în 2 oameni, apropo de business și ce se poate de făcut. Da? Acum avem situații în regiune, criza economică inclusiv. E momentul să investească în investitor? Nu, în primul rând, fondurile astea au un timeline foarte limitat. Asta nu întreb altfel. Cât de oportun este să investești în perioada dată? Eu cred că investițiile o să continue. Absolut. Adică eu nu văd neapărat o problemă. Probabil că o să fie, fondurile care deja sunt existente, au banii, au mandatul și au un timeline foarte clar de expirare a fondului. Adică el în 10 ani de zile deja trebuie să înceapă să returneze banii către investitori. Da? Dacă ei nu și-au plasat încă banii, banii ăștia trebuie să fie plasați, adică ei au o perioadă de plasament de 5 ani de zile de când s-a fondat fondul, în mare parte. Respectiv, ei trebuie să investească acești bani. Dacă ei nu o să fie investiți, banii ăștia o să întoarcă la investitori, iar echipele astea primesc bani din comision, din management fee-ul fondului. Și cu cât mai mult ei investească, cu atât mai mulți bani fac. Și ei sunt motivați să investească. Deci eu cred că o să continue investițiile.
probabil că nu o să mai apară așa de multe fonduri, nu știu, o perioadă. Dacă o să fie o criză mare, probabil că investitori mari, nu știu, fonduri de pensii, că nu o să mai investească atât de mult. Dar, pe de altă parte, cine știe, dacă, nu știu, politica economică a statelor iar o să fie să pompeze bani în economie și iar o să dea bani gratis ca să stimuleze economia așa cum a fost data trecută. Da, numai că o să, nu știu ce o să fie, pentru că acum tu ai și inflație și când, de fapt, teoretic, banii trebuie să restricționezi și ai și criză. O să fie cumva interesant, dar eu nu cred că o să fie o problemă de găsit bani. Dacă tot vorbim de război, ce se va întâmpla în lume? Nu crezi că întreabă asta. Ce se va întâmpla în lume la nivel economic în contextul războiului? Ce trenduri vor fi în economie? Sincer spun, la așa întrebări filosofice de viață, în YouTube este Simon Sinek, Bill Gates, Elon Musk, dar nu o să vă spună omul cel mai nebun decât oamenii ăștia care deștepți. Dar dacă susținul Gates o divorțat, cred că știe că îi cipează. Sigur, ce e să făcut așa? Tot vorbesc despre o criză alimentară. Nu crezi că ar fi o direcție bună de investiții în domeniu pentru următorii 2 ani? Apropo, o întrebare foarte bună. Eu, săptămâna trecută, am fost la un curs de Sustainable Investing, în care, practic, s-a discutat. Dar Sustainable Investing nu e ceea ce noi discutăm despre reciclare. Bine, reciclare. Vorbim despre economie circulară, circular economy, dar cum putem să reducem waste-ul. Era un exemplu, de exemplu, era un startup care ce făcea? Mergea la fermieri și colecta sâmburii de la cireșe, caise și așa mai departe, că de obicei sunt waste product, adică se aruncă. Ok. Ei au găsit o metodă prin care, practic, ei desfac sâmburii respectivi, iar miezul e folosit la crearea uleiilor esențiale și la tot felul de spreaduri de mâncare. Foarte gustoasă. Bine, acolo ei au patentat o metodă pentru că, de exemplu, sâmburii din, nu știu, caise și mai departe, îmi pare că au cianură, da? Exact. Și ei, practic, asta e o problemă care ei, cumva, printr-un proces, au rezolvat. Ok? Și atunci, practic, în loc, iarăși, coaja asta, ei o folosesc la ardere pentru o fac bricheți și așa mai departe, iar partea cealaltă, ei, practic, o folosesc la asta. Deci, acum, sincer să spun, cred că următorul trend, apropo de trenduri, o să fie în zona asta de circular economy, de, exact, de carbon, nici măcar nu carbon neutral, dar net zero, pentru că carbon neutral asta înseamnă că, ok, eu am emis, nu știu, 100 de tone de CO2 și undeva am cumpărat niște certificate verzi, da? Numai că eu trebuie să scot din atmosferă a început un model ăsta de rent a device, știi, care cumva, ok, în Europa, de exemplu, nu știu, car ride-sharing-urile astea, care, ok, în Europa funcționează, în România încă nu funcționează pentru că, iar, o chestie de statut, tu încă vrei să ai mașina ta. Da? Exact așa și pe chestii de device-uri, da? Nu știu, ok, nu mai vrei să ai aspirator. Nu, da, sau nu știu, sau laptopuri, da? Și efectiv, cumva, ok, eu random, o dată pe an ai un replacement, dar la tău să duci în refurbishment și așa mai departe, da? Adică, cumva, pe zona de, nu știu, chestii... Eu înțeleg că noi în ultima întrebare, dar am vorbit un pic de trenduri. În ce trenduri ai investit sau ai dat un sfat să investească? Nu, ok, să investească ca și... Investitor sau să dezvolte startup-uri în domeniul industriei? Nu, ok, cu siguranță pe zona asta de circular economy, ce am spus acum, și sustainable investing, e un trend și asta deja, adică chiar și inclusiv la corporațiile mari,
Dacă înainte, în rapoartele lor financiare asta nu era menționat nicăieri, acum e un capitol întreg alocat la acest ESG, da? În care, environment, social, governance, în care, da, deci practic, cu multe corporații au nevoie de tool-uri ca să folosească lucrurile astea, da? Adică să-și calculeze, de exemplu, nu știu, impactul lor, environmental impact-ul lor, efectiv, probabil că asta o să fie, cumva, nu știu, un viitor în care multe startup-uri ar putea să-și găsească rost și sunt deja fonduri și finanțări enorme în direcția asta. Deci, probabil, asta cu siguranță e o industrie care consider eu că e interesantă. Nu, iar, generic vorbind, sunt industrii cum este fintech-ul, dar el deja e suprapopulat și deja e foarte capital intensive. Unde să o faci? Probabil trebuie să fii într-o piață super mare, da? Adică, sau o piață americană sau europeană. Mi-e greu să spun așa. Adică, bine, acum sunt și multe startup-uri în zona asta de facilitarea remote work-ului, da? Adică startup-uri care fac angajări și toată partea administrativă pentru companii care angajează remotely. Da? Deci asta cumva... Dar iarăși, poate că doar e o chestie temporară. Dacă o să revină toți la birouri, nu știu. Nu mă întrebați de partea asta de cripto și NFT, că așa nu sunt neapărat. Da. Da, mulțumesc tare frumos. A fost foarte interesant. Sper că v-a plăcut.